aventura mea pe un cont mai vechi, aveam o grămadă de chestii, dar nu vă mint, am avut mai multe conturi 22, pentru că n-am știut chestii. Asta nu știu. Mă, ce este? Oh! O Sena Mikaze. Mina Kaze, de fapt. Kaze, nu știu cum se numește când mai am de Marș de aici. Nu te cred. Da, nu știu. Nu știu cum să văd. Și la termenul pe care aveam schimb de rău. Un pic de Naruto. Pentru că aveam real coins de alea foarte puțin, efectiv fac 127 ceva genul ăsta. A început războiul, oameni buni. Dacă efectiv vă promit că mă voi duce la eventul cu războiul, ori cu Jaigan, oricum nu-mi pasă, dar vă promit că vă arăt mai încolo. Vă promit eu. Ies din joc și mă regenerez din nou. Acolo. La Pain. La Destroyed Ember. Voi ce credeți? Va rămâne așa mereu? Nu, așa zice. Să rămână așa mereu. Voi ce ziceți? Eu așa zice, părerea mea. Uite să le mă rog. Ce transformare are? Dead. Efectiv, am uitat totul. Am 7% fucking. Da. Cred că acest video va fi curând. Și vreau să zic o chestie. Ei bine, din câte am auzit pe Steam, dacă voi putea să bați Jaiganul ăla, nu știu, îmi va da 10 coli. Ce ziceți? O părere bună? Eu da. Cu 10 coli, care să ia soarbă chakra. Sau, dacă nu știu dacă chiar va fi așa. Mai țineți minte episodul ăla în care s-a asociat satele la 10 coli? Cred că așa se va teleporta la fel, cu bani, adică poate va muri Sasuke. Și da, va lua locul Naruto lui Sasuke. Și da, în Naruto, da, e bine, Naruto va avea treaba. Da, știu. Așa că vreau să vă zic că în momentul în care pe Pain, nu prea sunt sigur că Pain a murit. Nu prea reanimat, ori dacă nu, așa. Dar nu prea sunt sigur. Și dacă nu, ori da, poate va fi, cine știe,
nu, după va fi Saruto după 20-30 ani, cam așa, cred. Și mai întâi se va băga Boruto și Puden, nu știu. Voi ce credeți? Scrieți-mi în comentarii, dar... What the fuck? Da. Cred că vom încheia în curând, da. Da, cred că îl vom încheia. Pentru că uitați-vă și voi cât de chakra am prăbădit. Și nici nu am murit. Și mai am puțin la pom. Mă întrerup să... Mă, voi chiar vreți bătaie? Huo! What the... Marș! Zigodie din puțin. Pleacă de aici, Sofia. Bă, nu.